Salutare dragilor, eu sunt Niculina și bine ați venit la mine. Astăzi pregătim împreună tort cu frișcă și glazură de ciocolată. Este un desert foarte simplu, dar gustos și foarte parfumat. Astăzi pregătesc tortul cu un pandișpan de 20 de centimetri, pe care eu l-am făcut zilele trecute. Aveți linkul mai jos. Rămâneți alături de mine pentru a vedea ingredientele și modul de pregătire. Pentru crema avem nevoie de 300 de ml de frișcă îndulcită și un plic de vanilie. Pentru glazură, 150 de ml smântână pentru frișcă, o lingură de ulei rafinat, 100 de grame de ciocolată neagră. Pentru sirop, 50 de ml de apă și 2 linguri de sirop de cireșe. Începem cu pregătirea cremei. Într-un bol mai mare punem frișca, o batem până se întărește foarte bine. Este foarte important ca frișca să stea la frigider, cel puțin o jumătate de oră. Și dacă putem, băgăm și lighianul în frigider. Trebuie să fie rece. Cu cât sunt mai reci, cu atât se întărește mai repede. Frișca este gata, punem pliculețul de vanilie, crema mea este gata. Pregătim siropul, amestecăm apa cu siropul de cireșe, gustăm. Dacă îl vrem mai dulce, mai adăugăm o lingură. Aducem blatul pe masă, îl tăiem cu cuțitul în două. Cu o pensulă de silicon însiropăm bine blatul. Încercăm să dăm crema cam în trei părți egale. Prima parte o punem acum. Întindem bine cu o spatulă frișca pe blat. Punem al doilea cerc de blat. Îl presăm puțin cu mâinile ca să intre puțin în cremă, îl însiropăm cu sucul format, punem restul de cremă, având grijă să o distribuim foarte bine deasupra și pe margini. Dăm tortul la frigider cel puțin o jumătate de oră. Într-un castronel punem ciocolata, lingura de ulei, frișca, punem castronelul pe baie de abur și lăsăm până se topește ciocolata. Glazura este gata, o amestecăm cu lingura de lemn până este foarte lichidă. Controlăm, trebuie să o punem pe tort când este doar puțin călduță. Scoatem tortul din frigider. Turnăm glazura pe mijlocul tortului, ne mișcăm destul de repede, altfel riscăm să se întărească. Ridicăm tortul puțin de pe margini, așa glazura cade, inclusiv pe margini. O lăsăm așa cum cade. Pe marginile tortului pun bombonele de ciocolată. Iar deasupra scriu un frumos la mulți ani. Este un tort cu dedicație. Este pentru ziua soțului meu. Tortul este gata, îl dăm la frigider pentru câteva ore, apoi este bun de mâncat. Este un tort plin de savoare și gust. Este moale, cremos și foarte gustos. Sper să vă placă și să o încercați și voi. Vă invit să-mi lăsați un like, un share, un subscribe. Mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram și pe TikTok. Tot cu rețete bune și delicioase. Aveți linkul mai jos. Și cel mai important, vă rog, distribuiți rețeta prietenilor. Așa m-a ajutat să cresc. Asta a fost tot pentru astăzi. Vă mulțumesc și vă doresc o zi minunată tuturor.